Da. Alo. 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 Lo bebe. Uite, Ronaldo! Alo. Da. Stai. Zi. La fotbal, păi? Du-te, iau, că e la subsol. Hai, ceau. Hei! Ce-o lucru? De mine. Iar o luat-o în mână. Dă-i, mă, dă-i! Uite. Dă-i, băi, Rocky! Ești o lugăină? Lugăină? Da. Uite unde se bebe, tăre, vezi? Ia să merg să bebe. Uite la acolo. Pe toală, Băi, atent șapca, mă, ce fotbalist ești cu șapca în cap? Ce ești, nu mai da? Ia să adu șapca. Ciocoi! Băi, Ciocoi, băi! Băi, tu ai fotbalist cu șapca în cap, băi! Băi, tu nu vezi? Ia atent! Au și chiuluri, inele, pământ, ce să... Chiuluri. Ia la mine, de la cautela aici. La urară aici, la urară. Haide, ia bagă ceva de aia, violetă. Ei, DJ! Noi publicul! Ce DJ? Că noi publicul, nu spectatorii! Stai că acum ați caut! Pe majoritatea, băi! Ai văzut? Vegarii! Sus, ai văzut? El când dă și spectatorii sus pe mașină. Sus! Ceva de Violeta! Ce muzică trebuie? Populară, bă, de la Banane! Manele, bă! Aia, băi, Canacir de la Botocani! Nu! Băi, băi, cu chinile, băi! Nu, bagă ceva, bă, de Violeta, hai niște muzică, băi! Hai, băi! Chinile, dai! Băi! Cum facem, mă? Dragă.
Strigă bățul aia, face. Nu vede. Hey, Ronaldo! Hey! Ronaldo! Bravo, Ronaldo! Uite la bebe. Da, mă, muie, te trec de Nicofor. Vezi că îmi suci pula imediat. De Nicofor, 500. Joacă tu cu ea. Ăla bebe. Hai găină, vii acasă, ne plecăm. Hai, dar mulțumesc, mă. Mai 5 minute. Ce de? Unde-i băla la băia? Nu știu, aici. Dai cu ăla! Corina să știu. Hai cu Messi. Bravo. Comentate și să și... Păi, am întâlnit. Nu mă joc cu ea, mă joc cu prostul de aici. Uite la el, mă. Uai, ce stopa! Eu pot, nu du-te, N-ai cu cine, mă, nu știu, eu la o pasă, nu știu, uite la ei. Stau în teren, 2 aici, 3 acolo. Uite la ei. Stai dracu de gură, că te aude lumea. Nu aveai bețiciu găsit ăsta, mă. Nu te-ai făcut să... Hai, Chisa! Hai, băi! Hai, Moldova, Nicolae! Așa, da. Domnul Găină. Hai, mă, te dreaptă. Pus pe Corina. Da. Vezi că poate crede fata aia că ea vei făcut. Uite pe aia care stă răzămat acolo, tot Corina. Doamna Corina. Na, să știi, se înțeleagă, poate. Lasă. Fiarul că era să cadă. Acum! Hai, bă! Slab jucător. Cel mai slab. Cel mai slab, auzi la Găină. Băi, ai venit tu ca DJ să-mi schimbi melodia, hei! Stai cu aia, băi! Hai, Messi! Bă, Messi, nu-i bun de nimic, bă. Uite ce fugă are, uite ce fugă. Filmează-mă pe ăla, dă pe zoom, dă. Pe zoom, n-ai acolo. N-are nici buletină la urmă. L-am păcat, bă. Jumătate de buletină. Hai. Bravo, bă, mai greșesc creier, mai.